ziua la toată lumea! Sper că academic a trecut, cine mai bine îi așteptăm cu drag, dar ne trebuie să începem, cei care am respectat măcar ora. V-am convocat astăzi în vederea diseminării și începerii implementării unui nou program de stimulare a prezenței copiilor între 3 și 6 ani la grădiniță. Pe lângă discuțiile pe care le-am avut și pe care sunt convins că o să fie ridicate și astăzi aici, o să stăm să discutăm cu fiecare în parte nelămuriri sau neclaritățile care pot să apară în cazul fiecărei comune. Rugămintea este ca să fim foarte atenți. Nu vă notați absolut nimic. Ceea ce discutăm astăzi o să punem pe platforma instituției prefectului, de unde veți descărca atât ca legislație, cât și ca îndrumare. Rugămintea este doar să fiți atenți și să punctați la sfârșit, eu știu, diferitele necorelări sau probleme care ați putea să le identificați în acest moment la nivelul fiecarei localități, cum spuneam. E vorba de legea 248/2015 de încurajarea prezenței, așa cum spuneam, a copiilor între 3 și 6 ani la grădiniță și acordarea, în baza acestei prezențe, a unui tichet social, așa cum este denumit de lege, de 50 de lei pentru copiii care sunt sau provin din familii defavorizate. Actul normativ, ca și intenție, își propune creșterea accesului la educație pentru copii și a fost adoptat în baza unor exemple de bună practică, pentru că, făcând o paranteză, acest proiect a fost inițial unul privat de o asociație pe numele Ovidiu Ro și în baza acestor dacă tot ați venit târziu, mă aștept să faceți măcar liniște pentru cei care au venit de la început. Și în baza acestor rezultate prezentate Guvernului și Ministerului de Resort al Educației, s-a considerat că impactul nu este doar unul pozitiv și crescător din punct de vedere al prezenței, ci din contră și stimulativ. Drept pentru care Guvernul a aprobat legea și după aceea și hotărârea de Guvern cu normele metodologice. Sunt două principii care stau la baza mecanismului de implementare a programului de aplicare. 1. Condiționarea strictă a acordării stimulentului de prezență la grădiniță, adică acordarea tichetelor sociale este condiționată strict de prezența efectivă a elevilor, a preșcolarilor, chiar dacă nu sunt elevi. Totalul prezențelor motivate, permise, sunt calculate pe baza unor algoritmi care vor fi explicați și pe care îi punem și noi după aceea la dispoziție. Prezența zilnică va fi ținută de educator după un formular la fel prestabilit, iar situația fiecărui școlar va fi centralizată. Bineînțeles că această centralizare va fi după aceea și monitorizată și verificată atât prin vizite inopinate, cât și prin tot felul de activități care vor avea în vedere aplicarea întocmai a legii. Aici o să vină problema care știu că vă creează anumite nemulțumiri, în special referenților sociali, dar poate că asta a avut în vedere și Guvernul când a considerat că cei din asistența socială merită să le fie majorat cu 25% salariu și nu cu 10%. Sunt convins că ea nu vă va da bătăi din cap din punct de vedere al metodologiei, că nu este o metodologie grea, ci doar încă o metodologie de aplicare. Așadar, copiii vor fi identificați de către asistenții sociali din primării, prin colaborare cu instituțiile de învățământ, mediatori sanitari și ce mai aveți la nivelul fiecărei localități. Și se va întocmi un dosar social
care atestă sau din care va trebui să se ateste un venit de maxim 284 de RON pe membru de familie. Acest tichet social va fi distribuit lunar pe perioada școlii, adică în perioada septembrie-iunie a anului școlar, cu excepția anului acesta școlar 2015-2016, când va începe din luna februarie, mai exact după 15 februarie. Iar mecanismul de acordare a acestor tichete sociale nu iau în calcul niciun alt fel de ajutor sau sprijin. Ne referim aici la ajutoarele pe venitul minim garantat, pe alocații complementare, suplimentare și eu știu ce altceva ar mai putea beneficia. Două cuvinte. Responsabilitatea revine unităților administrativ-teritoriale în totalitate, atât în ceea ce privește selectarea beneficiarilor, cât și după aceea tipărirea etichetelor și distribuirea lor. Rugămintea noastră este, vedeți că în hotărârea de guvern numărul 15 de anul ăsta, la articolul 22, este fixat ca termen de depunere a documentației data de 10 februarie, deci peste o săptămână. Timpul este foarte scurt. Și asta este rugămintea noastră ca să putem după aia să emitem noi decizia și să vă alocăm resursele pentru aceste etichete. Mulțumim în primul rând domnului prefect, domnului director de la Finanțe și domnului director de la JPIS, pentru că sunt astăzi alături de noi. Vă mulțumim dumneavoastră mult pentru că sunteți în număr atât de mare aici și vă mulțumim pentru timpul acordat. Numele meu este Laisa Dumitru, reprezint Asociația Ovidiu Rou. Noi suntem cei care de 5 ani de zile implementează programul pilot Fiecare copil în grădiniță, program care în acest moment a devenit lege. Nu el în sine, nu tot, ci doar mecanismul său central, cei 50 de lei, tichete sociale pentru grădiniță, condiționat de prezența zilnică a copilului la grădiniță. De ce menționez acest lucru? Pentru că legea 248 nu s-a născut, sau mai ales s-a născut în urma unor programe deja implementate în țară de 5 ani de zile. Am testat. În prezent suntem în 43 de comunități, în 11 județe și atingem noi ca asociație cu fonduri proprii 2400 de copii. În acest moment, legea 248 translatează costul și costul tichetului social și este preluat de bugetul de stat, ceea ce prezintă un pas mare pentru program, pentru că acum 111.000 de copii, conform estimărilor Ministerului Muncii, vor putea beneficia de acest stimulant educațional. De ce o lege pentru a încuraja copiii să meargă la grădiniță? Voi fi foarte scurt, pentru că trebuie să împiedicăm abandonul școlar, trebuie să încurajăm accesul la educație și să minimizăm excluziunea socială. Știți, aveți în comunitățile dumneavoastră familii extrem de sărace și copii care nu au acces la educație. De ce grădiniță și nu școală direct? Pentru că din experiența noastră și nu doar a noastră, din multe studii făcute, naționale și internaționale, a rezultat faptul că, de fapt, copilul trebuie să fie pregătit să intre la școală. Dacă nu este pregătit în grădiniță și nu are acces și nu interacționează cu sistemul educațional până la școală, și vorbim aici de copii săraci, integrarea la școală va fi extrem de grea, atât de grea și de imposibil de făcut, încât copiii abandonează școala. Vorbim de copii care poate n-au avut o carte acasă, n-au obținut un creion în mână și atunci, direct, intrarea la școală pentru ei este un șoc pe care în final se repercutează prin abandonul școlar. Primii 5 ani de viață este extrem de important în dezvoltarea creierului uman și trebuie să încercăm să le oferim acestor copii cât mai multe resurse. De la resurse educaționale, la interacțiune socială, de grup și așa mai departe. Vă spuneam că suntem prezenți în 43 de comunități. Una
una din ele este chiar Vrancea, din 2014 în Tâmpoiești. Ne-am bucurat de suportul echipei locale, primărie, director de grădiniță, asistent social, educatoare, iar programul a funcționat și funcționează foarte bine.